Duelul săptămânii îi aduce azi față în față pe doi dintre internaționalii de juniori de la Farul, David Păcuraru și John Dumitra. Aveți emoții înaintea concursului? Nu. Veți avea fiecare de răspuns la câte 10 întrebări, iar la final vom contabiliza răspunsurile corecte. Succes! Mulțumim! David, când a venit John la Academia de Fotbal Gheorghe Hagi? Luna și anul, David. În ianuarie 2020. Răspuns corect, două puncte. John, când a venit David la Academia de Fotbal Gheorghe Hagi? În iulie 2020. Ați venit în același an? Da. Ați ținut minte, două puncte și John. David, cine a fost primul antrenor al lui John la Academia Hagi? Domnul Bagnetti. Răspuns corect. John, cine a fost primul antrenor al lui David la Academia Hagi? Domnul Mihu. Răspuns corect. David, la ce formație a început John să practice fotbal? E-Sport Vâlcea, ce are genul? Nu? După. A fost a doua echipă. Nu știu, nu știu. Răspuns greșit, răspuns corect. CS Hidro, Râmnicu Vâlcea. Nu știu. De la E-Sport a venit la Academia Hagi. Da, nu știu. John, de la ce echipă a venit David la Academia Hagi? La New Stars. Răspuns corect. David, unde s-a născut John? În America. Răspuns corect, Los Angeles. Da, nu știam, știam și în Los Angeles. Am zis direct America. John, locul nașterii lui David? București. Răspuns corect. David, cine sunt fotbaliștii preferați ai lui John? Din străinătate și... Van Dijk din străinătate. Corect. Și... Drăgușin. Răspunsul corect, două. John, cine sunt fotbaliștii favoriți ai lui David? Messi. Corect. Și Răzvan Mari. Corect. David, ce mâncare preferă John? Paste. Răspuns greșit. Răspuns corect, sarmale. Sărbători. Se apropie sărbătorile. John, ce mâncare preferă are David? Pizza. Răspuns greșit. Aripioare de pui. Răspuns corect. David, ce alte sporturi preferă John? Basket. Răspuns greșit. Răspuns corect, tenis de câmp. John, ce sport preferă David? Box. Răspuns greșit. Răspuns corect, handball. Da. David, câte titluri de campionă națională a obținut Academia Hagi în cei 14 ani de activitate? La toate categoriile de vârstă. La toate categoriile. 15, 16, 17. 12, 13, nu știu. Răspuns greșit. Răspuns corect, 27. 27. John, câte goluri a scris David în actualul sezon al Ligii de Tineret? 9. Răspuns greșit. Răspuns corect, 14. Primul e Luca Bășeanu cu 16. Da. David, de câte ori a fost desemnat Gheorghe Hagi fotbalistul român al anului? De 2 ori. Răspuns greșit. Răspuns corect, de 7 ori. De 7 ori. John, de câte ori a fost desemnat Gheorghe Popescu, fotbalistul român al anului? De 2 ori. Răspuns greșit. Răspuns corect, de 6 ori. David, la câte turnee finale de campionat european a participat Gheorghe Hagi? 4. Răspuns greșit. Răspuns corect, 3. 1984, 1996 și 2000. John, la câte turnee finale de campionat european a participat Gheorghe Popescu? 2. Răspuns corect, 1996 și 2000. Vom contabiliza răspunsurile și vom afla cine a fost învingător. Da, da. Mulțumim.